Ar fi formidabil. Ar fi colosal. Ar fi cel mai tare film cu supereroi din lume, ce nu s-a mai văzut. Ar fi plin ecranul cu multe explozii, efecte speciale și multe efecte speciale. Pelerina ar fi un efect special și te-ar nebuni. Dar este filmul, film cu un supererou, și acela sunt eu, este filmul meu. Dar e filmul, film cu un supererou, va fi coadă la ghișeu ca să vadă filmul meu. Nu mai sunt aghiotan, ci supererou. Hai să vezi în 3D al meu popou, dau din popou în filmul meu nou. Dar e filmul, film cu un supererou, va fi coadă la ghișeu ca să vadă filmul meu. Aș avea un uriaș barbar, urât și păros ca adversar, dar nicio grijă, eu voi câștiga. Aș avea un alter ego, aș fi miliardar, elegant, cu mâini de adult și păr incendiar. Dar este filmul, film cu un supererou, și acela sunt eu, este filmul meu. Dar e filmul, film cu un supererou, va fi coadă la ghișeu ca să vadă filmul meu. Nu mai sunt aghiotanți, Aghiotații nu-mi plac. sunt supererou și răul îl opresc. Robin mă numesc. Cu chiar și o temă muzicală aș avea. Ar fi ba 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 bu. S-ar auzi oricând aș intra undeva și mi-aș spune replica de supererou: hai sparge un ou. Dar e filmul, film cu un supererou, și acela sunt eu, este filmul meu. Dar e filmul, film cu un supererou, va fi coadă la ghișeu ca să vadă filmul meu. Robin! Wow! Wow! Tocmai mi-ai amintit de ce am decis să nu fac un film cu Robin, de fapt.